De fapt, întrebarea care mi-a tot răsărit în cap în ultimul an aproape este de ce, frate, atât de mulți oameni care în mod normal n-ar trebui să aibă probleme, de ce au? Adică de ce eu, care sunt un băiat care am fost crescut impecabil, de ce am picat în această plasă? De ce? Why? Lipsurile, neajunsurile, cel mai probabil. Adică eu tot timpul am încercat să pun asta pe seama lipsei de iubire. Că am avut tot timpul o nevoie de, poate o bășină, nu știu, habar n-am. Eu ți-am mai povestit și atunci, momentul în care am început e că am trecut printr-o despărțire, adică m-a prins, e ca și cum te prinde un virus când ești cu imunitatea la pământ. Mm-hmm. Adică dacă tu nu ești echilibrat, dacă tu nu ai înțeles, dacă ești tânăr, că asta e de fapt problema. În același timp, să știi că foarte multe mesaje sunt din partea unor oameni care erau mai înetate decât tine. Mai aproape de mine cumva. Mm-hmm. Adică oameni care au trăit boala asta pe picioare foarte mult timp. E ca și cum ai fi, frate, să mori eu un om cu comorbități, așa se cheamă, nu? Mm-hmm. Adică și o târâi pe picioare și încerci să o ții ascunsă, încerci atâta timp, devine ca un mecanism în care este care devine practic, dacă tu ai iubita ta este această dependență pe care tu o ții ascunsă, amanta ta e dependența. Mm-hmm. Și îmi scriau, iubite, soții, ce să fac, cum să fac, bă, și nu am, jur, e ceva care m-a, niciodată eu nu cred că o să mai fiu atât de, să citesc niște mesaje și să simt toată durerea acelei entități, acelei persoane, atât de puternic, frate. Și ce poți să le spui, Radu? Ce poți să le spui? Iubirea, cum am fost eu la Morar și am zis, iubirea, asta e pentru, nu e o rețetă, nu e particulară, nu funcționează. Nu pot să dau și zic că după o săptămână n-a funcționat. Și să mă tragă pe mine la răspundere că eu am adevărul. Nu. Nu, dar în momentul în care aud din gura unui dependent cât de greu i-a fost din cauza dependenței, cred că asta contează foarte mult. Și oamenii aia cel mai mult cred că au nevoie de speranță și au nevoie de a putea vedea luminița aia de la capătul tunelului. Ei într-o societate de asta de cele mai multe ori sunt blamați pentru că nouă ne convine de minune să facem chestiile astea. Exact. E în natura umană. Eu văd cum reacționează lumea la un om care bea. Și nu mă refer aici neapărat la cazul personal, văd când e un om beat. Văd cum mi se modifică mie comportamentul. Că am făcut exercițiul ăsta acum 2-3 seri. Era mașina parcată ușor aiurea aici și am zis că nu las este acceptat social. Da și nu. Da și nu. Dacă zici... Depinde mult de cerc. Dacă zici, mă duc un pic să bag la aparate, dacă mă duc un pic să bag o bere. Bagă, frate. Îadică e mai diferit. Știi care e chestia? Că uite, de exemplu, asta am observat. Am încercat să-mi observ comportamentul meu vis-a-vis de problemele pe care alții le sesizează în legătură cu mine. Omul ăsta e un erou. El de multe ori stă treaz când eu mai beau un șpriț la bord și mă apucă idei. Mă apucă idei. De la șpriț îmi vin multe. Și îl văd cum nu mă face să mă simt ca un căcat în momentul ăla. Eventual îmi spune a doua zi, când deja și eu am conștientizat că ce ziceam era produsul oboselii, alcoolului atât și așa mai departe. Unul să zică, nu, da. Luni seară, ne uitam la tătuțul și veni să-și varsă încoace. Eu am zis că nu las mașina aici, că era parcată aiurea, vreau să o duc acasă, deci nu beau, dacă vrei bea tu. Au băut oamenii o sticlă jumătate de vin împreună, pe fond de oboseală după o zi de muncă, că erau hămăliți cătrăniți de dimineață. Varsa mai puțin, el mai tare s-au amețit. Discuțiile, într-adevăr, căpătau o calitate
sub nivelul mării. Că început se varsă să mă învețe cum e cu serialele, cu astea, cum se fac ele, cum nu știu ce. De înțeles total. El la fel nu mai avea coerență în idei, confunda filme cu seriale, cu de-astea, că despre tătuțul era vorba. De acolo am pornit. Aveam de reorganizat cinematografia românească, după un șpriț categoric. Știi doar. Și mi-am dat seama cum mă raportam eu la el, cât de ipocrit puteam să fiu. După care am avut așa un șoc și am zis, bă, băiatule, eu atâta sunt stare? Dacă omul ăsta s-a amețit, s-a simțit și el bine, e bucuros. A venit mama lui, l-a în vizită la el. A venit verișoara lui în vizită la el, simte bine, s-a uitat la un serial, a râs și a făcut timingul lui mișto. Și s-a amețit puțin și prinde puțin fluturi. Nu mă pot înțelege cu el cum mă înțeleg în mod normal. Eu de atâta sunt stare să mă enervez pe chestia asta sau să mă duc dracului să o iau ca atare, să-l duc pe om acasă, mă duc și eu frumos, recuperez ecartul, mă culc și a doua zi, ecartul. Și a doua zi mă întâlnesc cu el și vorbesc lucrurile alea serioase, de nu le puteam vorbi cu o seară înainte. Sau le puteam vorbi, dar mai greu. Că nu era o situație, adică nu că n-aveam cu cine mă înțelege. Nu, pur și simplu, nu mai era aceeași lungime de undă. Că era unul treaz și doi care au băut. Și atunci mi-am dat seama cât de ușor ne este nouă să judecăm lucrurile astea și cât de ușor ne așezăm așa pe un piedestal al judecății. Eu pornind de la propriul meu exemplu mi-am dat seama cât de ipocrit am fost, cât de ipocrit încă sunt probabil de multe lucruri de care astăzi mi se pare că n-au nicio relevanță. O să-mi dau seama pe parcurs, în viitor, cel mai probabil, cel puțin asta îmi doresc, asta înseamnă progresul. Să-mi dau seama, zic, bă, în 2023 când făcea aia cu Alex Bogdan, început să-i ai niște conștientizări, dar vezi că și atunci mai făcea niște caturi. Da, e o fântână din care, din momentul în care te arunci, e foarte greu să ieși. Adică conștientizarea asta, tot ce zici tu, judecata, sunt parte din ființa umană. Eu cred, la modul cel mai sincer, că niciun om nu este o baltă fără pietre aruncate. Că îți mai cade ceva nicio baltă nu este lină, nu e curată. Se întâmplă ceva. Orice om de pe planeta asta a trecut prin ceva în care l-a dus într-un punct în cel mai jos. Ori din vina lui, ori din vina societății, norocului, unde e născut, absolut orice om are legătură cu fundul, cu josul, cel mai jos. Din momentul în care noi atingem josul ăla și ne ridicăm de acolo, sunt două capcane. Unul să zici, a fost eu acum asta am depășit și voi aia care așa. Sau să poți să zici, bă, dacă eu am trecut prin chestia aia, orice om din jurul meu e posibil să treacă, știi că e citatul ăla, n-am asta cu citatele neapărat, dar e ceva ce îmi rămâne cumva, că oamenii cu care ne întâlnim cumva poartă bătălii nevăzute. Și mi se pare ceva atât de puternic, atât de empatic, că cum poți să judeci un om, știi, doar pentru că tu ești într-un punct al vieții și ăla e într-un alt punct al vieții. Adică de asta cred că cumva discuția asta cu jocurile, că de fapt nu e discuție despre... Nu e doar despre jocuri. Nu e despre jocuri, știi? Adică asta și dependențele sună într-un fel, știi? Adică este un cuvânt care implică seriozitate, implică distanțare, implică că eu sunt într-un punct la care eu mă uit la tine și zic, tu ești dependent de alcool. Dar tu în același timp tu bagi în fiecare seară când ajungi acasă un păhărel de vin și o berică. Dar tu nu ești dependent de alcool. Pentru că tu nu-l vezi, pentru că tu te vezi doar pe tine acasă în singurătatea ta, dar îl vezi pe ăla cu care ești că la fiecare întâlnire bea 2-3 beri și tu bei mai puține. Nu, ăla e dependent de alcool. Eu sunt foarte bine. Păi asta am observat, că oamenii care critică cel mai aspru dependența de ceva sunt cei care sunt, dacă ar suporta grad de comparație, dar nu suportă, mai dependenți. Aia mi se pare paradoxul. Dar nu trebuie să critici asta, mi se pare, nu știu, boala secolului, nu înțeleg unde am ajuns noi niște oameni care avem treabă cel mai mult cu ce fac ceilalți.
Ce pula mea te fute pe tine grija că știi, adică la nivelul ăla de judecată care nu mai e sănătoasă, care te distanțează de omul care e în fața ta. Să mor eu. Eu îți zic cu mâna pe inimă că din momentul în care am recunoscut câteva oameni din proximitatea mea cu greu că că sunt în faza aia așa, am fost părăsit. Păi, dar tu prieteni. Tu de unde crezi că eu știam de dependența ta? Iată. Pentru că la Augustin mai erau câteva articole în care el mai declarase că a pierdut niște bani, că nu știu ce, din trecut, într-adevăr. Da, și tu ai. Eu de dependența ta știam din facultate. Din facultate unde tu erai paria din cauza dependenței alea. Da, am pierdut foarte Era mult. construit discursul ăla, știi? Dar dacă se vorbea despre tine laudativ, Alex, ce actor talentat, ce băiat bun. Da. Și știi câte datorii are ăsta? Și eu i-am dat bani. Și sunt convins că oamenii care mi-au zis că și ei ți-au dat bani, nu ți-au dat bani. Nu știu. Că de obicei așa se întâmplă. Nu fac radiografia așa, dar tot ce pot să-ți spun sincer este că eu în momentul ăla am pierdut prieteni. Și nu o să fiu ipocrit să zic, Doamne, ce-am făcut să... Îi înțeleg perfect. Înțeleg perfect oamenii care m-au părăsit în momentul ăla, care n-au mai avut contact cu mine, pentru că eram într-adevăr un căcat de om. Adică nu exista, dacă noi ne întâlneam și beam 2 beri, dacă mă amețeam un pic îți ceream bani. Adică aia era structura mea. Mă amețeam, efectiv îmi începea căcatul dracu și mă uitam la tine, dacă te vedeam cu bluzița aia de la Tommy Hilfiger, eram... 2000 de lei, te rog eu, nu știu ce. Și oricât de plăcut aș fi fost până în punctul ăla, din momentul în care îți cer bani, știi, tu cu oricât de drăguț, glume, nu știu ce, cât să mă refuz. Dacă îi ai, o să mi dai, că ești drăguț, ești un om bun. Din punctul ăla, tu nu o să mai auzi de mine. N-ai mai fi auzit de mult timp. Pentru că eu am pierdut banii tăi. Și numai că am pierdut banii tăi, după ce am pierdut banii tăi, m-am mai împrumutat la 2-3 oameni și e o cursă cum fac banii ăștia să-i dau înapoi. Și a trecut foarte mult timp. Foarte mult timp și foarte mulți prieteni pe care i-am pierdut și care mi erau aproape și cu care am avut discuții după și mi-au spus, frate, sincer, erai un dezastru. Nu am știut cum să vorbim cu tine. Și e ceva ce poți să judeci? Nu. Nu am știut cum să te ajutăm. Adică tu nu poți să ai pretenția ca un om care nu știe... Dar și la mine, vă rog frumos. E posibil? Niște muniții, te rog. E posibil să ne îndatorați cu această... Sau și niște pasența? Niște sponsori de la casă la Măruță aici, ca să facem șpriț. Merge? Putem să-i dăm? Da. Deci eu nu puteam... Deci tu nu poți în momentul ăla să zici, în momentul în care ești, cu o fărâmă de luciditate să știi că e jos, tu nu poți la rândul tău să judeci oamenii că te-au părăsit pentru că tu ești jos. Înțelegi ce vreau să zic? Da. Tocmai de aia nici nu poți să-l blamezi pe unul care refuză ajutorul. Pentru că am situația asta sub ochi în momentul de față. Uite, de exemplu, sâmbătă asta m-a sunat un prieten foarte bun. Era sâmbătă seară, plănuiam cu totul și cu totul altceva cu seara respectivă. M-a sunat omul respectiv, am vorbit 2 ore și jumătate la telefon despre o chestiune care în universul meu n-avea cum să reprezinte o problemă. Da. Că nu știu ce, a aflat el de la cineva, că nu știu care din grupul nostru de prieteni, mai mult stăteau și mâncau căcat la o cafenea despre ceva. Da. Despre el în speță. Și încercam să explic că nu asta e problema. Omul era profund rănit de chestia asta. Eu în mintea mea mă poziționam din nou superior, zic, hai coaie, pentru tine astea sunt problemele, eu am treabă acum, am mâine de făcut decorul, chestii, treburi.
În lucruri importante, pentru că mintea așa se autoapără. Zic, hai, te complici cu problemele astea. După care văd foarte mulți oameni care au instinctul de a spune, am văzut niște concepte noi pe care le pot defini, tot de astea de autoapărare. Când fugi de rezolvarea problemei, zici, problemele altora nu sunt problema ta. Zic, da, coaie, dar dacă tu ai conștientizat că omul are o problemă și tu ții la el, că tu vrei să-l vezi bine. Da, frate. Pentru că nu poți să concepi a fi bine singur. Aia e o prostie, e o tâmpenie. N-ai cum, la o masă de la care doar unii oameni mănâncă, atmosfera o să fie de căcat. Categoric, pentru că aia care mănâncă îi frustrează pe aia care nu mănâncă și în momentul ăla inevitabil se strânește rahatul. Drept pentru care e normal să-l vrei pe prietenul tău să fie bine și el. E normal să-ți dorești lucrurile astea. Îți mulțumesc din suflet. Să trăiască. Și nu cred că trebuie să fugim sau trebuie să negăm sau să ne găsim tot soiul de chestii de astea în care nu sunt probleme. Problemele lor nu sunt problema ta. Tu trebuie să vezi de ale tale. Zic, da, sigur, îmi văd de ale mele. Pe de altă parte am dorința asta și îmi dau seama că dacă eu am conștientizat-o, s-ar putea ca în momentul ăsta să fie un avantaj. Nu toată viața. În momentul ăsta eu sunt într-o poziție în care pot să-mi dau seama de problema ta și dacă îmi doresc să te ajut, te ajut și nu te blamez dacă tu îmi refuzi ajutorul. Nu poți să-l îndepărtezi pe omul ăla și să spui, zic, nu, ăsta e prost, merită soarta. Nu poți să-i faci bine unui om cu forța. Categoric nu. Dar în același timp nici nu poți să te superi pe el. Da, nici nu poți să rămâi indiferent. Niciun caz. Adică, eu cred, ca să încheiem ușor această discuție, cred că lucrurile, când vine vorba de ceva care e atât de, până la urmă, nediscutat, nevorbit la noi. Adică frate, în afară de podcastul nostru, de ce ai făcut tu, adică sunt mult prea puține discuții publice legate de subiectul ăsta. Și în care să nu existe un vinovat. Pentru că în majoritatea dintre ele e foarte simplu să portretizăm vinovat. Clar. Cu siguranță. Mult mai benefic decât să găsim soluția. Sau să încercăm, că nu o să o găsim. E greu de găsit soluția. Vinovatul e foarte ușor de găsit. Și de obicei vinovatul sunt vinovații. Vrei să zic eu ceva? Dacă mâine să interzic casele de pariuri, păcănele, ce vrei tu, nu cred că rezolv problema. Adică cine este în punctul îi agiți și mai tare. Îi agiți și mai tare. Eu am fost în America când nu știu dacă am zis asta vreodată, am fost și am lucrat la Work and Travel în Pittsburgh și era ceea ce s-ar vrea acum. Nu exista nicio păcănea în oraș. Crezi că m-a oprit să mă urc în fucking autobuz și să mă duc la mama dracu să pierd banii pe o lună? Crezi că m-a oprit? Nu! Am căutat pe net, am văzut unde e, am strâns banii, muncind în fiecare zi la McDonald's pe un căcat de bani, am strâns $1,000 și m-am dus în afara orașului și am spart pe toți. Hai, mută-le în afară. Dar te rog, crezi că o să se trezească lumea și zică, le-au mutat în afară, suntem vindecați! Nu mai există nicăieri. Există internet, bossule. Există internet. Nu știu dacă vă surprinde, dar există internet. Poți să intri de unde vrei tu. Poți să-ți faci VPN, să intri, să fie ilegal în România, îți faci VPN de Marea Britanie, de Spania, intri și joci. Ai rezolvat-o? Nu, în pula mea, n-ai rezolvat-o. Soluția nu e să le interzici. Este să ai o discuție, să ai un plan național pe termen mediu și lung, cu oameni specializați, cu vedete, cu ce vrei tu, cu personalități, care să meargă, să faci campanii, să conștientizezi și să previi.
Unu, să ajuți oamenii care sunt în punctul ăsta, să faci centre în care oamenii să se întâlnească, să vorbească unii cu alții, să-și zică durerile. Oamenii care îmi scriu mie pe Insta să se întâlnească într-un loc și să zică, bă, și fac Dumnezeule, și să-și dea seama împreună că e mult mai importantă familia lor, iubita lor, mamele, copiii, verișorii, morții mei, decât să fută bani în ceva ce nu o să le întoarcă niciodată absolut nimic. Doar dacă ai o scăpare, să zici că ești peste casă, te va face la loc, te vei duce cu banii ăia, este garantat pentru toți care au jucat. Nu a câștigat nimeni să zici am scos și m-am retras. Nu, pentru că mintea omului este proastă. O să zici, dacă mi-a dat atât, data viitoare îmi dă dublu. Pentru că atâta suntem. Dar nu, asta nu e un plan să le interzicem, să ne punem. Nu, frate. Vorbește cu oamenii, du-te la eu merg, oricum eu îmi dedic tot timpul meu liber pe care l-am, dacă ar fi o campanie coerentă, deșteaptă, mă duc în toată țara, mă duc în orice fund de Românie și stau și vorbesc cu oamenii și zic, bă, nu vrei mai bine să facem altceva? Hai să uite, ai voce, orice altceva, vorbi, simplu fapt de a vorbi, dar nu vorbește nimeni. Nu vorbește nimeni, tocmai de-aia a fost, cred că de-aia a fost un impact atât de mare, pentru că nimeni nu vorbește despre asta, frate, e ca și cum ai un căcat în casă și toată lumea locolește. Mm-hmm. Să mor eu. Că nu pute. Da. Nu, ăla e... Lasă că ăla e... Ăla s-a căcat România acolo într-un colț și... Nu, ăla să mai cacă din când în timp, să mai face așa. Mai vin câteva mușteri. Dar nu a deranjat pe nimeni, niciodată. Nu că nu pute, că dăm cu spray. Mai aprindem lumânări, beculețe și noaptea mai linge pisica un pic așa. Dar nu, frate, nu. Adică suntem într-o negare a dialogului național. Da. Să moară măsa. Zici că suntem entități și de-aia cred că podcasturile sunt cel mai bun mecanism de a aduna oamenii în mileniul ăsta. Pentru că ai oameni din categorii sociale diferite care își pun căștile sau se uită. E ca și cum ai un stadion și îl aduni în jurul aceleași idei. Cum poți să faci altfel asta? Că nu te duci la ei. Deci s-a creat un mecanism prin care toată lumea vine prin aceste camere și să uită la ce vorbesc niște oameni. Și din fericire, podcasturile la noi încep să aibă curajul să atace niște probleme care nu sunt numai de ne distrăm, că Caterinca, nu știu ce. S-a făcut și să face trecerea spre o zonă care, poate să ne scoată un pic din căcatul ăsta care stă în mijlocul sufrageriei, să moară măsa și hai că punem un plet peste el și are un dâmb așa, dar... Știi care e treaba? Că orice chestiune de asta simplificată, cum ar fi asta, păcănelele, băutura excesivă, da, drogurile, toate căcaturile astea, toate mizerile astea care fac parte într-o formă sau alta din viețile noastre, că până la urmă și ele într-o măsură sunt necesare pentru echilibru. Pentru a stabili echilibru ai nevoie de a egaliza tarerile balanței. Că dacă ar fi totul numai în sus și ar fi totul minunat, și ar fi tot un dezastru. Pentru că dezastru e de ambele capete. Toate lucrurile astea, ele nu sunt probleme în sine, ele sunt consecințe ale altor probleme. Sunt răsfrângere ale altor probleme. Noi nu avem oameni săraci pentru că pierd oamenii bani la păcănele. Avem oameni care pierd bani la păcănele pentru că avem multă sărăcie. Eu n-am auzit vreun om bogat care îți producă mulți bani și care să n-aibă o problemă de mentalitate, că am auzit bogați care joacă la jocuri de noroc, asta da.
dar care să n-aibă o problemă de mentalitate. Deci un om conștient de faptul că doar plus valoarea pe care o aduce el poate să îi aducă câștiguri personale, nu cred că are cum deodată să aibă o străfulgerare, să creadă, zic, domnule, dacă mă duc eu așa să bag la păcană, bă, poate mă îmbogățesc și nu mai trebuie să mai muncesc. N-am auzit pe niciun om să fi devenit alcoolic de cât de bucuros era. Deci, chiar n-am auzit asta. Adică, bă, ce e mai... Că zic unii de tama, știi, că e șprițar. Da. Păi omul a explicat-o foarte bine. El bea de bucurie, el bea la petreceri, de ce alcoolic, bea singur în casă. Da, într-adevăr, se omoară. Ceea ce foarte mulți oameni fac. Ceea foarte mulți. Aia care îi critică pe aia care se îmbată în public. Da. Zic, să te vadă o țară întreagă cum te-ai îmbătat? Zic, bă, dar tu bei la tine în casă, ai nebunit la cap? Mă ved, sper că mă vede acum, ne vede o țară când ne îmbătăm. Și? Asta nu cred că înseamnă că suntem mai proști sau mai, nu știu. Dar nici nu înseamnă absolut nimic. Nu înseamnă nimic. Asta e problema. Nu înseamnă nimic. Nu facem rău nimănui. Deci noi acum, în chestia asta, în starea în care suntem, nu facem rău nimănui. Dacă facem rău cuiva, i-a râs că m-am îmbălicat. A fost funny. A fost funny, jur. A fost la momentul perfect și a fost destinderea. Da. Încercat să fiu serios și mi-a dat eșec limba. Asta e cel mai mare pericol la băutură din punctul meu de vedere. Momentul în care încerci să construiești impresia că de fapt și de drept nu te-ai îmbătat. Dar nu încerc. Nu încerc absolut deloc. Mă doare fix în cur. Dar noi acum nu facem cu ce am greșit, mă, la oameni? Am făcut, bă, ți-am greșit ție, mă, că te-am deranjat în seara asta, aveai și tu strig de alea, a? Vrei să te uiți la tătuțul, mă, și te-am deranjat? Ce am făcut și noi? Ne-am adunat, poate o să vomităm pe covorul de 2000 de euro. Te-a deranjat sau ce? Vine o gagică ăla, ce mă, stă, mă, ce nu ți-a? Fumăm pe balcon, mă, care e problema? Ce, mă, că e doar... E mai râde, bă, că zicea lumea că râs fals, mă, fotu-te în gură. Ce-am greșit, mă? Ca, bă, și noi, ca oamenii purcari, nocturne, Sauvignon Blanc, în calea și pula lor, nu ne-a dat și nouă niște sticle de anul nou. Viețile noastre. McDonald's, KFC. Ce, mă, Uber Eats? Astea? S-a desfințat în România, nu mai e. iPhone phone, mă? Nu ne dai și nouă, mă, alea. Varianta de, dă-ne, mă, 16 Pro Max, mă, direct. Ce ne toții, mă, cu 15, mă, dă-ne și nouă în avantpremieră, mă, 16 Pro Max. Ăla fără butoane, mă, că nu mai suportăm să apăsăm pe margine, mă. Dă-ne și nouă 16 Max alea, că face cu ochiul, s-a închis. Că nu mai ne place, mă, și nouă telefoane, mă, adevărat, cu 14 tera în ele. Ce acum nu mai curge? Ce pula mea vorbeam, nu mai înțeleg nimic ce se întâmplă. Că noi nu facem nimic, că noi nu greșim cu nimic. Noi nu facem nimic, noi nu facem rău nimănui. Asta și foarte mulți oameni care greșesc, care la fel, ca să închidem dracu odată paranteza, să sperăm că nu după aia vreau să te mai întreb ceva. Întreabă-mă. Noi nu facem rău nimic acum și la fel eu, ca să închid, în momentul în care eram în focurile, nici eu nu credeam că fac rău cuiva. Aia era setarea din creier, pâcla pe care mi-o hrăneam ca să pot să trăiesc. Că altfel nebuneam de foarte mult timp. Adică când îmi pierdeam toți banii, când aveam pe maică mea bolnavă, părinți, nu știu, tot, așa, eu ziceam, dar ce greșesc? Sunt banii mei. Deranjez pe cineva? Că îmi fut eu banii la păcănele? Da, deranjezi. Deranjezi pentru că tu nu-ți urmezi traiectoria ta naturală. Tu nu faci ce ar trebui să faci.
ce ar trebui să faci tu este să îți faci meseria, să ajuți oamenii, să fii bun cu tine și după aia cu ceilalți. Ăsta e cel mai important. Este cea mai mare problemă, de fapt, cred că a tuturor oamenilor care sunt în păcatul ăsta, e că suntem cumva masochiști, avem ceva cu noi, ne dăm în noi, nu ne iubim. E o lipsă de iubire catastrofală în toți oamenii care fac asta. Pentru că e atât de... I-am scris cuiva când mi-a scris cu asta cu jocurile și el mi-a zis: ce să fac, te rog, că nu mai pot, cum să fac să scap? Și am zis: nu mai juca. Și ăla era de ca și cum mi-am pus o problemă la care nu s-a gândit niciodată. Cum adică? Zic: nu intra acolo. Da, frate, nu intra acolo. Știi care e răspunsul. Știi ce se întâmplă. O să trebuiască probabil sute, nu știu, mii de cărți citite, atât de complicat e creierul, pentru că atât de simplu e de fapt. Nu intra acolo. Nu intra acolo. Dar tu poți să-i spui unui om o ființă atât de complexă și de paradoxală încât să-i zici că ceea ce îți face rău, îți face rău și el să zică: gata, m-am lecuit. E complicat, frate. Chiar e greu. Jur. Și nu minimalizez în niciun fel luptele nimănui. Chiar e o luptă. Și sper ca foarte mulți oameni care se uită la noi în cumva continuarea a ceea ce a fost atunci cumva să identifice făcând un pas în spate, să te distanțezi un pic de viața ta, pentru că cumva eu aia am făcut, m-a ajutat, că faptul că m-am îndrăgostit m-a ajutat enorm, dar chiar și atunci când eram îndrăgostit, viața defectă tot era peste mine, dar prin ajutorul iubirii așa, am avut posibilitatea și cred că asta e dacă vreți să încercați o cale de ieșire, uitați-vă la viața voastră, faceți un pas în spate și uitați-vă la viața voastră care e în punctul ăla, datorii, posibilitatea de a vă pierde soția, iubita, copiii, cunoștințele, prietenii. Asta este o posibilitate, este reală. Sunt două, din punctul ăsta în care voi vă distanțați, există două posibilități. Ori continuați traiectoria în care veți ajunge singuri, posibilitatea să ajungeți chiar și, Doamne ferește, în situația în care vreți să vă luați viața, ceea ce pentru foarte mulți e singura cale de scăpare din căcatul ăsta. Deci asta este una, care este categorică și sigură. Din momentul în care continuați asta, nu există a doua. Există doar asta. Singurătate, nimeni, vid, sărăcie și mentală și sufletească și toate, ori, din punctul în care vă distanțați de asta, există a doua ramură care se face fericire, familie, copii care cresc și care învață ceva de la voi,